Viața a apărut pe Terra în trecutul îndepărtat, din materia nevie pământ în care Dumnezeu a suflat viață. Dumnezeu dorește ca omul să înțeleagă cât mai multe din creația divină. Dumnezeu a lăsat urme ale creației sale și i-a provocat pe oameni să le înțeleagă, să cerceteze cât mai mult din creația divină. Dumnezeu a împărțit lumea în două lumi: lumea materială, ce trăiește pe planeta Pământ și planeta Sil, și lumea de lumină, ce trăiește în realitatea transcendentală în rai. Așa cum lumea este împărțită în două, și omul de pe pământ are o natură dublă, biologică și spiritual transcendentală. Tatăl Ceresc, numit Dumnezeu, a dorit ca oamenii, prin intermediul unor mesageri aleși, să înțeleagă unele lucruri despre realitatea divină și a dorit ca oamenii să se străduiască la rândul lor să cerceteze semnificația adevărului divin. Tatăl Ceresc dorește să se ajungă la o nouă înțelegere, mai înaltă a revelațiilor divine, atunci când ne aflăm înaintea marelor transformări ale Apocalipsei. Adevărurile din profețiile divine devin clare numai pentru persoanele care au atins un anumit nivel de evoluție spirituală. Omenirea trăiește într-un univers ciclic, informațional și programat. Religia vă comunică faptul că Dumnezeu este o inteligență vie, activă, sensibilă, care intră în dialog cu omul, îi ascultă rugăciunea, îi înțelege nevoile și dorințele. Dumnezeu, prin proroci, a dat omenirii diverse legi morale și învățături și a dorit ca acestea să fie respectate. Dar aceste legi date de Dumnezeu nu au fost respectate de oameni din cauze materiale. Datorită acestui fapt, Dumnezeu a dat profețiile apocaliptice, care sunt atât de aproape de noi, încât în unele părți ale pământului au și început să se manifeste suferințele, reprezentând perioada de încercare, la sfârșitul căreia va fi o transformare a omului și a lumii. Dumnezeu este iubire, speranță, milă și iertare pentru anumiți pământeni. Au fost inventate legi pe pământ, legi care au îndepărtat omul de Creator și lumea alunecă spre autodistrugere. Azi, averea este considerată semnul puterii pe planeta Pământ și cei bogați domină totul. Azi, pământeanul nu-și mai aparține, nu mai are timp pentru sine, dar să se gândească la univers, la tainele lui. Oamenii au ajuns sclavii banilor și unde sunt sclavi nu poate fi creație și o planetă fără aceasta merge spre distrugere. Banul fiind la putere, pe el îl slujesc oamenii și ei au ajuns sclavii banilor. Banului se închină, încât banul, ce este ochiul diavolului, a ajuns să fie Dumnezeul lor. Principalul aspect îl constituie faptul că minciuna este la mare preț. Se comercializează vieți și armele sunt foarte căutate. Este singura planetă care are grupuri de interese care provoacă războaie, față de planeta Sil, care nu are teritoriu împărțit în țări și nu au monedă ca sistem de plată. Pe planeta Sil, oamenii se ajută între ei fără să fie plătiți și fiecare produce și este specializat pentru a fi util societății și lui Dumnezeu. Pământenii au înțeles că le este mai ușor să trăiască în păcat fără Dumnezeu, căci astfel nu obțin nimic și plata și-o ia fiecare exact pe măsura faptelor sale. Filozofii materialiști au negat existența lui Dumnezeu. Știința a fost folosită de acești filozofi materialiști ca o armă cu două tăișuri. Unii o folosesc în favoarea lui Dumnezeu și alții nu.
Toți care au negat existența lui Dumnezeu au ajuns la concluzii fără perspective și fără sens. Cuvântul lui Dumnezeu este mult mai greu de înțeles. Să poți înțelege adevărul, cuvântul și iubirea Tatălui, Fiului și a Sfântului Duh pentru cei ce locuiesc pe planeta Pământ, trebuie să ai corpul de lumină luminos. Dorința Tatălui Ceresc este ca fiecare pământean să fie un fiu al Tatălui Ceresc și nu un ratat care să facă numai ce este planificat pentru el. Conflictele izbucnesc pe pământ din egoismul, răutatea, dorințele noastre de a fi cineva și a avea tot mai mult. Numai după ce se vor rezolva conflictele din inimă și gândirea umană, se va putea intra în împărăția păcii, a armoniei. Dumnezeu a dorit prin bunătatea sa să ne arate adevărurile care au fost ascunse înainte, iar prin profeții și viziuni ele au fost dezvăluite. Aceste adevăruri vor ajunge la oamenii care au acces la cunoașterea adevărurilor. Adevărurile nu sunt accesibile tuturor locuitorilor pământului. Nu toți oamenii au capacitatea de a percepe și crede în adevărurile religioase. Astfel, unii cred mai mult și percep adevărurile divine, iar alții sunt ateiști. Pentru ca oamenii să creadă, ei trebuie să fie ghidați, orientați. Ca ei să creadă, este nevoie de revelație divine, autentică. Oamenii de cele mai multe ori greșesc. Ei trebuie să înțeleagă că Dumnezeu este deasupra omului și oamenii nu vor fi niciodată egali cu Dumnezeu. Dumnezeu a făcut revelații divine ca omul să se apropie de el, să-și facă o imagine despre Dumnezeu. Această imagine este foarte necesară omului, fără de care omul ar fi derutat, pierdut. În țara noastră sunt și atei, indivizi fără niciun fel de credință. Ateii sunt în toate păturile sociale, indiferent de religia în care au fost botezați ei. Și din creștini au provenit atei și pe aceștia este supărat Tatăl Ceresc și Fiul Său. Ei nu doresc mântuirea și curățirea de păcate. Ateul este omul Satanei și el nu va ajunge niciodată în rai și în împărăția cerurilor. Ei nu se întreabă unde vor ajunge dacă își vor pierde sufletul la moartea corpului material. Sufletul cinstit și curat este sufletul unui om drept, cinstit și a celui ce se pocăiește și face mari eforturi cu el însuși pentru a se înălța spiritual. Pe lângă sufletul cinstit există și sufletul pierdut. Sufletul pierdut se găsește la omul ce este indiferent la credință, care nu vrea să facă nimic pentru fratele lui și pentru aproapele lui. Acest suflet pierdut este interesat de băutură, fumat, curvit, înjurat, de toate faptele rele și murdare. Mai sunt și sufletele vândute. Acestea sunt sufletele care au făcut angajament scris cu spiritele malefice numiți diavoli. Acestea se închină Satanei sau oamenilor, animalelor, plantelor. Unii pământeni își vând sufletul pentru anumite favoruri. Ca să poată reveni la normal, acești pământeni trebuie să aibă o voință de fier. Pe Terra sunt manifestări ale structurii energetice și acestea au fost de-a lungul timpului. Acum 6.000 de ani a fost o manifestare a structurii energetice a Terei în Egipt, acum 4.000 de ani în Teba, acum 2.000 de ani în Galileea, iar în prezent este din nou o manifestare a structurii energetice a Terei în zona românească. În curând, pământul României
va începe să vibreze acolo unde nu se așteaptă nimeni. Sunt locuri care trebuie scoase la iveală pentru a schimba mentalitatea oamenilor. În țara românească, că așa este numită în împărăția cerurilor România, sunt 4 centre de putere care emit radiații între ele, care vor forma benzi de radiații infoenergetice, din a căror intersecție rezultă o cruce. Tatăl Ceresc numit Dumnezeu a hotărât ca în țara românească, numită România, să se înfăptuiască marea lucrare a noului timp, noul Ierusalim. Efectele divine din țara noastră se vor revărsa așa cum s-au revărsat apele peste anumite locuri necurate și se vor extinde în timpul războiului creștin cernerea pe tot globul pământesc. Înfăptuirea se va realiza prin distrugerea răului de pe planeta Pământ, prin curățirea Pământului. A 3-a confruntare a început în anul 1997, când a început războiul creștin cernerea, sau, pentru cei care sunt mai puțin familiarizați cu această denumire, este Armagedonul în viitorul apropiat. Ce este Armagedonul? Să ne întoarcem la Biblie, în care avem un răspuns. Cartea Apocalipsei, unde scrie: acestea sunt spirite de demoni care fac minuni și merg la împărații pământului și ai întregii lumi, ca să adune la bătălia zilei aceleia mari a Atotputernicului Dumnezeu, și i-au strâns într-un loc numit în limba ebraică Armagedon. Deci, Armagedonul din Biblie este o bătălia finală din istoria lumii, căci este numită bătălia zilei celei mari a Atotputernicului Dumnezeu. Războiul creștin cernerea este războiul Fiului lui Dumnezeu împreună cu pământenii și îngerii săi de o parte și cu Lucifer împreună cu îngerii săi căzuți pe de altă parte. Din acest război creștin cernerea va ieși învingător Fiul lui Dumnezeu împreună cu îngerii săi, iar diavolul Satan împreună cu îngerii lui căzuți și cei care au fost corupți vor rămâne în iad, legați pentru 900 de ani. Vor fi mai multe încercări pe pământ, dar nu vor supraviețui decât cei care sunt credincioși. Îngerul de lumină, credință și coroană, care răspunde de tot ce va fi în țara românească, vă roagă să lăsați tot ce este material și în ultimul ceas să vă întoarceți la Dumnezeu, căci numai așa veți putea trăi în viața veșnică la lumină, credință, bine și adevăr. Pe pământul țării românești există un loc al întâlnirii îngerilor, un loc de unde se produce și se va produce realizarea dreptății în această țară. El este Sfinxul, iar muntele cu forma unui om este locul unde Dumnezeu a trimis crucea diamantelor, care este crucea Fiului lui Dumnezeu. Această cruce nu este de mult în țara românească și ea va pleca dacă nu vor fi românii cei care să facă cele ce dorește Dumnezeu, și anume drumul crucii, Biserica Credinței Creștine, Revista Credinței Creștine și trilogia cărților comunicate de Dumnezeu prin Îngerul de Lumină, Credință și Coroană. Îngerii în perioada războiului creștin cernerea nu vor avea milă, frică, ci vor executa întocmai dorințele lui Dumnezeu și ale Fiului Său pe pământ. Români, timpul este scurt. Pământul arde din cauza iadului, unde ard corpurile din iad și sunt foarte multe acum. Treziți-vă cât mai este timp.
Nu va mai aștepta nimeni să vă întoarceți la